Și cum explici acțiunea? Mă sunt captiv în țara asta. Mă sunt legat de mâini și de picioare. Ca robă cuiva. Eu vreau ca să... Până la urmă să iasă adevărul istoric la suprafață. Adică să, eu cer ca mi se întoarcă cetățenia română înapoi, mie și familiei mele. Eu nu știu și n-am auzit niciodată că cineva din strămoșii mei se depună cereri pentru a fi de a refuza de cetățenia română. Și de aceea eu nu socot că este necesar ca eu, adică astăzi, în ziua de astăzi, când noi precum pretindem că mergem în Europa și eu să îmblu, să cheltuie ultimii bani care trebuie să-i cheltuie pentru a educa copiii, a crește copiii, trebuie să-i cheltuie pentru ca să îmblu prin arhive diferite, diferite acte să scot. Eu nici n-am încercat, adică m-am auzit, dar nu știu, dar eu știu că sunt cheltuieli mari pentru asta. Adică eu s-o pot că nu e adevărat, nu e bine așa, nu trebuie să fie așa, trebuie să fie, adevărul trebuie să fie adevărat până la urmă. Eu cer să ne se întoarcă cetățenia română înapoi, mie și familiei mele. Și lanțurile astea ce semnificația? Asta înseamnă că în Republica Moldova eu sunt legat fix așa, cu salariul meu mizer, cu indemnizările sociale mizere. Eu fix așa mă simt acum în Republica Moldova. Ca să mă adresez în judecată, să dau statul în judecată pentru că mă ignoră, eu trebuie să cheltui bani. Eu n-am de unde, adică eu sunt captiv aici. Eu nici nu vreau să mă adresez în judecată, să-mi facă dreptatea. Și totodată ei își bat joc mai departe în continuu de noi, țara asta. Ia că ce înseamnă asta, ia că așa trăiesc. Și dacă ai avea cetățenia română, s-ar schimba ceva radical? Și nu numai că s-ar schimba radical. Eu nu numai pentru că ei se întoarcă cetățenii. Eu vreau ca să sensibilizez opinia publică în general, care este de acord cu mine. Ieșiți oameni buni cu mine, toți. Și să cerem să ne se întoarcă adevărul istoric înapoi. Adică cetățenia se întoarcă numai automat la cei care protestează sau cui? Nu, automat la cei care doresc, care se consideră români. Și dacă îți depui cerere acum și peste 5 ani o să primești cetățenia, ai să fii mulțumit? Nu e corect așa. Deci nici tatăl... E de ajuns să vin să spun că eu am cetățenie română, vreau cetățenie română. Eu sunt cetățean român. Eu trebuie să am cetățenia română. Eu mă consider român. Țara mamă trebuie să aibă grijă de românii săi, așa-i sau nu? Eu așa suport.